Bun venit și bine am găsit la un nou episod. Aș jucăm Wallhop Obby. Și mă gândeam să joc cu Wallhop, fiindcă am auzit de asta de foarte mult timp și nu știam ce e Wallhop. Și acum că am ocazia să joc Wallhop Obby, e foarte bine. Știu că am auzit așa și nu am mai postat, dar o să postez Garden of Banban în curând. Chiar dacă n-am strâns 50 de like-uri cum trebuia, dar nu se mai ridică caracterul ăsta. Ați văzut? Nu poți să sari efectiv. Bun. Nu cred. Bun. Mă că e despre totul, e despre Wallhop și cum să-l faci. Vedeți că nu sunt prea bun la Wallhop și... Nu. Hai mă, Mary! Ah. Yes. Câți? Pam, pam, pam. Mă merg că cum de nu m-a pus. Fac Wallhop. Nu se mai poate. Dacă vreți să fim prieteni pe Roblox, o să vă las numele meu în descriere. Nu glumesc, numele meu e chiar în descriere. Yes! Stați un pic că m-am prins. Trebuie să sari întâi și după aia să faci, ca să poți să faci wallhop-ul. Deci te duci așa, faci așa. Bun. Bun. Nu te cred. Nici nu știam că se ia ăla. Bun. Repede să sperăm. Îmi place să postez jocuri noi. Următorul de pe Roblox, apropo, dacă vă întrebați cum arăt eu, nici nu credeam că poți să mori, dar în fine, iarăși fac aceeași. Și o să trec eu o să ajung, când ajung la galben, o să dau drumul din nou. Am primit și achievement și suntem deja la galben. Nu credeam că pot să fac asta. Am crezut că o să fiu un noob de ăla care nu poate să facă wallhop, dar vă recomand întâi wallhop practice, because pentru că nu să fiți ca mine. Stai, alea se mișcau. Lol. Îmi plac obiurile neobișnuite, dar nu chiar așa de mult. Yeah. Vai de mort! Fiu, fiu, bam. Bine că mi-a dat acolo.
Yes. Yes. Ce? A, da. Disable or buy Robux. Ah, efectiv nu pot, efectiv. Nu cred, nu cred, nu cred. Mor. Mor. Nu cred. Nu cred. Ah, până trec de asta va durează. Vedeți cum faci. Deci, sare, face așa. Nu face așa. Uite, să arăt acum. Hâț, hâț. Nu. Da, vedeți? Și mult mai simplu. Îți pică... Nu cred. Bun. Și o să vedeți o chestie. Este din cauza că nu sunt așa mai noob. O să continuăm episodul viitor, fiindcă acum trebuie să închid. Dacă v-a plăcut acest episod și mai vreți altele, nu uitați să dați like, subscribe. Numele meu e în comentarii, nu în comentarii, în descriere. Nu uitați.